Los Angeles, metropola americană care pentru mulți români este doar un oraș al iluziilor, găzduiește una dintre cele mai vechi biserici ortodoxe românești din diaspora. La început a fost mirajul goanei după aur în California, dar au ajuns apoi pe malurile Pacificului și alți compatrioți de-ai noștri. Ei căutau o viață mai bună și mai dreaptă într-o societate aflată în plin avânt economic și social, în care cei harnici se bucurau deja să vadă cum răsare pentru ei bunăstarea. Acum aproape un secol exista așadar pe coasta de vest a Statelor Unite o comunitate românească pentru care păstrarea valorilor spirituale tradiționale devenise un cel sfânt. Românii aveau nevoie, deși erau puțini la număr, aveau nevoie de a le fi necesitățile spirituale satisfăcute, de aceea au și hotărât ca să formeze o biserică românească, o parohie românească. Astfel că în 25 iunie 1939 au avut o ședință la care au participat 14-16 persoane și ședința respectivă s-a ținut la unul dintre fondatori, unul Mike Șerban. Au avut binecuvântarea de la Bunul Dumnezeu ca în mijlocul comunității să fie și un om bogat, George Voișan, care avea o fabrică în aerospațiale, care a dat împrumut comunității pe 5 ani de zile suma de 16.000 ca să cumpere această biserică. Și spun aceste 16.000 plătibili în 5 ani, dar fără dobândă. Comunitatea a cumpărat această biserică de la o comunitate episcopală, au zidit o absidă, care este prezentul Sfânt Altar, și bineînțeles că au început să aibă slujbe în mod regulat, slujbe ținute de primul preot, care ocazional, de fapt, venea din alte părți, Martin Ionescu. Dintotdeauna, Sfântul Lăcaș Ortodox Românesc din Los Angeles a purtat hramul Sfintei Treimi, iar la începuturile existenței sale i-a adus la oaltă pe toți românii din sudul Californiei, fie ei din San Diego, Santa Barbara sau din alte orașe învecinate. Zidurile bisericii păstrează parcă nu doar urmele preoților care au slujit aici cu devotament, ci și semnele istoriei comunității, care i-a adunat împreună pe românii plecați departe de casă. În ultimii 28 de ani, viața unui om dăruit celorlalți, preotul paroh Constantin Alexe, a fost dedicată în egală măsură lăcașului ortodox Sfânta Treime din Los Angeles și enoriașilor săi originari din România, pe care îi păstorește cu dragoste și abnegație. E colosal, este un om de, numai că e un duhovnic excepțional, dar e un om cu suflet, ajută pe toți, stă de vorbă cu toți, fără nicio... E prieten, îl plăcea foarte mult pe soțul meu și, bineînțeles, și pe mine. Și, bineînțeles, că după ce am ieșit la pensie, am fost mai activă și am fost în Consiliul Parohial, am fost președinte câțiva ani și, bineînțeles, sunt atașată și lucrez în continuu cu părintele și cu organizația noastră de doamne și cu... Încercăm foarte, foarte serios să menținem tradiția românească și frumusețea. Ne-am uitat că suntem români. Am găsit în această comunitate oameni de nădejde, oameni cu tot sufletul la Sfânta Biserică. Unii dintre ei erau chiar dintre fondatori și biserica în sine era o micuță Românie, unde românii munceau din greu, de luni până sâmbătă, și simțeau nevoia să vină să se întâlnească cel puțin o dată pe săptămână aici la biserică. Ba mai mult chiar, era singura biserică din sudul Californiei. Aici se întâlneau unii cu alții, o dată pe lună aveam mesele lunare, cel puțin în timpul verii aveam picnicele unde veneau românii și participau la tradiționalele noastre manifestări culturale și aveam o echipă de dansuri, aveam mult tineret și oamenii plecau acasă mulțumiți, satisfăcuți. În bisericuța aceasta nu încap decât vreo 120 de persoane.
încât în fiecare duminică trebuia să deschidem ușile de la intrarea în biserică, unde mai mult de jumătate dintre participanți ascultau Sfânta Liturghie din sala parohială. Biserica era pictată, în câteva scene, Sfântul Altar și în naos, pe tavan. Erau două picturi, Mântuitorul Pantocrator și Maica Domnului în altar cu pruncul, însă lumea nu era așa de mulțumită, am înțeles, și era o pictură mai veche, o încercare, o schiță. Am încercat să pun și eu ceva din sufletul meu și din viziunea mea, nu exact ce aș fi vrut, nu este un proiect complet. L-am pictat când am avut timp, așa o zi, două pe săptămână, dar a fost cu dragoste și cu dedicație și pentru lume și în primul rând, pentru Dumnezeu. Pentru românii din California sau de oriunde alt colț din afara României, biserica a fost dintotdeauna fundația pe care s-a construit viața comunității. Oameni de tot felul, mai mulți sau mai puțin iubitori de cele sfinte, muncitori sau întreprinzători, fericiți sau năpăstuiți, găsesc un numitor comun într-un lăcaș ortodox românesc. Cu toții sunt acolo egali, copii ai lui Dumnezeu care se bucură împreună în momentele de răgaz sau se sprijină unul pe altul în momentele de nevoie. Omul când pleacă din țară, în bagajul lui își ia limba, credința, cultura și tradițiile. Toate acestea el le poate manifesta aici numai având contact cu biserica. Biserica este locul unde omul se împlinește pe sine, se întâlnește cu Dumnezeu. Locul unde m-am împlinit, unde m-am întâlnit cu țara, unde am găsit liniștea sufletească, a fost biserica. Biserica pentru noi a fost elementul care ne-a adunat pe toți românii. Și în Canada era la fel, ne-am adunat în jurul bisericii, iar aici primul lucru ce l-am făcut a fost să venim la biserică și am luat-o efectiv din cartea de telefon și a fost foarte bine și acum suntem bucuroși că am nimerit în sânul comunității. În afară de rolul de comunitar, totuși, biserica are rolul spiritual. Și fiind departe de casă, întotdeauna ai nevoie de ajutorul Domnului, pentru că întâmpină o grămadă de greutăți și doar cel de sus te poate ajuta de multe ori. Din cauza asta, biserica e cel mai bun aliat al celui plecat în străinătate. Biserica este foarte importantă. Este ca un catalizator care, după cum vedeți, ne adună împreună. Biserica e foarte importantă pentru mine, pentru că vin dintr-o familie de preoți. Tata e preot, eu am făcut seminarul, am și eu un atestat în teologie și călătoresc destul de mult, dar unul dintre primele locuri pe care le caut oriunde ajung este biserica. Pentru mine înseamnă o legătură în primul rând o legătură cu Dumnezeu, pe urmă o legătură cu țara, o legătură cu familia, o legătură cu ceea ce înțeleg eu din viață și din rostul nostru aici. Și departe și aproape, biserica, așa cum văd și în țara acum, este cea mai credibilă instituție și pentru noi, cei care am sărit oceanul și am venit pe pământ necunoscut, a fost singurul obiect de orientare, singurul loc de contact, aurora boreală, dacă vreți, steaua polară și GPS-ul nostru. În continuare, biserica își poartă rolul său și destinul său în cadrul comunității române și a române din Los Angeles. Indiferent de locul și timpul unde ne-am aflat pe fața pământului, în momentul în care omul emigrează, referindu-ne la credincioșii noștri, la oamenii noștri, este un liant care unește cele două lumi. Sunt două lumi total diferite. Pentru unii, că mă întrebați adineauri despre cei care au emigrat înainte de 1989 și cei care au emigrat după 1989, biserica este liantul care ține vatra satului sau veșnicia satului o ține în sufletele românilor, iar pentru cei mai în vârstă, iar pentru cei mai tineri este locul unde poate își redescoperă credința, tradițiile și învață lucrurile cu adevărat
cu valoare pentru viața lor. Rolul ocupat în mod tradițional de Biserica Ortodoxă Română în diaspora a fost sporit în zona Californiei de prezența acestui preot cu har la Biserica Sfânta Treime din Los Angeles. Părintele Alexe întâmpină, îndrumă și sprijină în același mod călduros pe toată lumea, fie că e vorba de preoții mai tineri sau de oricare alt credincios. În jurul parohului Alexe se alcătuiește parcă trăirea spirituală a comunității românești și se construiesc multe evenimente cu caracter tradițional și cultural din viața românilor din sudul Californiei. Eu am venit de 30 ceva de ani, alții vin de 2, 3, 4, 5 ani și nu sunt așa de obișnuiți cu viața americană. Și atunci trebuie să balancezi cunoștințele și relațiile, dar cât de cât românii din America se pare că sunt uniți într-un mod sau altul. Mă bucur că fac parte dintr-o comunitate care sunt oameni civilizați și nu știu cum să ajute unii pe alții și biserica face parte din viața noastră într-un mod foarte interesant și foarte important, pentru că ne ține uniți, prieteni. Asta e un lucru pozitiv, după părerea mea. Există o comunitate destul de unită și în Los Angeles, de români. Există mai multe, de fapt, comunități de români. Dar e la fel ca și în țară. Fiecare sunt grupuri, sunt atrași de diferite lucruri, înțeleg mai bine anumite aspecte din viață și atunci se încearcă să-ți faci casă cu cei cu care te înțelegi.